Bună ziua! Astăzi pregătim un tort în stil mexican. Avem nevoie de 4 ouă cu un praf de sare, 100 de ml de lapte, 200 de grame de zahăr cu 2 plicuri de zahăr vanilat, 200 de grame de făină cu o lingură de praf de copt, cam 10 grame de praf de copt. Batem ouăle cu sarea. Apoi punem și zahărul și batem până se leagă foarte bine oul și până se topește bine zahărul. Am mixat ouăle cam 5 minute. Acum punem și laptele, 100 de ml de lapte, o lingură de praf de copt, o amestecăm cu 200 de grame de făină. Punem și făină puțin câte puțin. Și blatul este gata. Acest tort se face foarte ușor. Am pregătit și o tavă de 20 pe 30, trebuie să fie adâncă, de 6 cm, 7, pentru că la urmă vom însiropa acest blat tot în aceeași tavă și îl vom da la rece. Punem blatul la copt, la 180 de grade, circa 30 de minute, vedem în cât timp se coace, urmărim să fie scobitoarea curată. În momentul în care îl scoatem, consistența este una lichidă, dar așa trebuie să fie. La copt. Pentru sirop vom avea nevoie de 200 de ml de lapte. Acest tort se mai numește triglece, deci cu 3 soiuri de lapte este însiropat. Punem 200 de lapte, 200 de smântână frișcă lichidă, cutia are 200 de grame, și 200 de lapte condensat. Și asta e tot. Amestecăm bine și după ce se răcește puțin blatul, însiropăm cu acest sos. Laptele condensat se găsește în orice supermarket și poate fi făcut și în casă. S-a copt blatul, facem proba cu scobitoarea. La mine s-a copt în 35 de minute, respectați să iasă scobitoarea curată și este sigur copt. Îl lăsăm să se răcească complet, tot în aceeași tavă, pentru că apoi vom turna siropul și va trebui lăsat să se însiropeze bine 4-5 ore sau peste noapte. După ce s-a răcit blatul, partea de deasupra o cojim așa, ca să se însiropeze mai bine. Cojim și îl dăm deoparte. Și apoi cu laptele pregătit, cu sosul pregătit anterior, însiropăm. Sosul să fie la temperatura camerei. Însiropăm și acest lapte va fi, acest sos va fi absorbit în totalitate după 4-5 ore sau peste noapte. Acum îl dăm la rece. Au trecut 6 ore, prăjitura s-a răcit bine. Acum voi face frișcă din 200 de grame de smântână lichidă cu 30% grăsime. Smântâna să fie rece. Vom bate 200 de smântână lichidă cu 2 linguri de zahăr pudră și cu zahăr vanilat, dar întâi batem fără zahăr. Apoi punem și zahărul, 2 linguri de zahăr pudră și un zahăr vanilat. Frișca este naturală, nu o batem foarte mult pentru că se face unt. Acum o întindem peste prăjitură. Și o dăm din nou la rece pentru un sfert de oră până facem caramelul. Pentru caramel punem la topit 100 de grame de zahăr cu o lingură de apă și apoi vom mai avea nevoie de 50 de grame de unt și 100 de ml de smântână lichidă pentru frișcă. Când s-a topit zahărul și atinge culoarea mierii, ajunge așa ca o miere la culoare, în gălbui, punem untul. Nu lăsăm zahărul foarte mult pentru că devine amar. Amestecăm să se topească bine și untul și apoi punem smântâna lichidă și punem din nou pe foc câteva minute, 2 minute, să se îngroașe bine.
Sosul caramel s-a îngroșat, așa face bulbuci, este gata. Acum îl vom turna într-un vas rezistent la temperatură înaltă și îl folosim la glasurat prăjitura. Nu îl lăsăm să se răcească de tot ca să-l putem întinde. Când suportăm cu degetul în sos fără să ardă, este gata. Apoi începem și punem pe prăjitură, ca să-l putem întinde pe prăjitură, că el se întărește. Îl întindem bine. Apoi facem un model cu puțin lapte condensat. Tragem niște dungi, niște linii și facem un model marmorat. Și îl dăm din nou la rece. Apoi porționăm după ce s-a închegat și caramelul. S-a mai închegat prăjitura, să vedem cum arată și în interior. Așa arată. Este moale, bine însiropată de la cele 3 tipuri de lapte, foarte gustoasă. Combinația dintre cele 3 tipuri de lapte cu caramelul, cu frișca și cu blatul foarte gustos este super. Încercați această rețetă, se face foarte ușor, din 4 ouă și câteva alte ingrediente. Avem o prăjitură excelentă, o prăjitură deosebită și se face foarte ușor. Poftă bună!